Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Mihremutlu a depășit limitele. Ibrahim n-a tăcut de data asta. Atmosfera din cercul apropiat al lui Mihremutlu a devenit tulburătoare din momentul în care a fost aflată vestea mutării sale neașteptate. Nimeni nu s-a așteptat la asta, cu atât mai puțin Ibrahim Celicol, care tăcuse săptămâni întregi, ferindu-se de atenția presei. Dar un singur gest al lui Mihre a fost suficient pentru ca acel echilibru fragil să se sfărâme în mii de bucăți. A fost o decizie îndrăzneață, poate provocatoare, dar, fără îndoială, calculată. Și, deși mulți l-au interpretat ca pe un simplu act de libertate, Ibrahim l-a simțit ca pe o înjunghiere. Știrea a fost răspândită prin canale discrete, dar precise. Mihre luase o decizie care a stricat delicatul echilibru post-despărțire dintre ea și Ibrahim. Nu a fost o simplă apariție publică, nici o nouă iubire oficială, ci ceva și mai simbolic. Un gest care vorbea despre închiderea ciclurilor, despre ruperea legăturilor, despre recuperarea controlului asupra propriei narațiuni. Pentru Ibrahim, însă, a fost un afront direct. Nu datorită conținutului actului în sine, ci datorită intenției sale implicite. Să arate că nu se mai uita înapoi. Cei care îl cunosc bine știu că Ibrahim nu este genul care reacționează impulsiv. Dar de data aceasta, ceva l-a frânt. Furia, mai mult decât evidentă, nu a fost exprimată prin strigăte sau declarații publice, ci cu o furie tăcută ce nu poate fi percepută decât în ochii lui. Și-a anulat angajamentele, a evitat prietenii și s-a cufundat într-o tăcere adâncă. Acea mișcare a lui Mihre nu a fost doar o acțiune. A fost un mesaj. Și a primit-o clar. Pe rețelele de socializare, agitația a fost imediată. Imaginile, gesturile, detaliile, totul a fost analizat deopotrivă de fani și de critici. Unii au aplaudat curajul lui Mihre, în timp ce alții s-au întrebat dacă nu cumva a fost un act de provocare inutil. Dar ceea ce puțini știau este că în spatele acelei mutări au existat luni de acumulare emoțională. Nu a fost un capriciu, ci rezultatul unui lung proces de recuperare, de redescoperire personală. Și totuși, pentru Ibrahim, a fost ca și cum întregul proces ar fi fost o declarație de război. Cel mai frapant lucru a fost momentul în care amândoi s-au întâlnit, întâmplător, la un eveniment pe care niciunul nu se aștepta să-l împărtășească. Camerele au surprins exact momentul în care privirile li s-au întâlnit. Tensiunea era palpabilă, aproape dureroasă. Ibrahim, impecabil îmbrăcat, stătea nemișcat, dar ochii lui dezvăluiau o furtună. Mihre, la rândul său, nu și-a întors privirea nici o secundă. A fost un duel tăcut, dar plin de cuvinte nerostite. Zvonurile despre o posibilă împăcare au dispărut brusc. Acel gest simbolic al lui Mihre a marcat un înainte și un după. Nu mai era loc pentru presupuneri, nici pentru speranțele pe care unii prieteni încă le nutreau. Relația, de mult ruptă, părea acum ireparabilă. Și pentru Ibrahim, acceptarea acestui lucru a fost mai grea decât și-a imaginat. Reacțiile celor din jur nu au întârziat să apară. Prietenii apropiați au încercat să medieze, alții l-au îndemnat să-și lase orgoliul deoparte. Dar Ibrahim nu a ascultat. Simțea că fusese expus, violat. Ca și cum povestea ei, cea pe care o păstrase cu atâta grijă, ar fi fost acum un spectacol pentru toată lumea. Pentru că atunci când cineva care te-a iubit cândva decide să te lase să pleci public, durerea se transformă în furie. Mihre, însă, nu căuta răzbunare. În mintea lui, acel act era o formă de vindecare. Nu a făcut-o ca să-l provoace pe Ibrahim, chiar dacă știa că o să doară. A făcut-o pentru ea însăși, pentru liniștea ei sufletească, pentru acea parte din ea care avea nevoie să încheie capitole pentru a putea începe altele noi.
Și, deși nu a spus nimănui, a plâns în tăcere după gălăgie. Pentru că și închiderea ușilor doare, chiar și atunci când este lucrul corect de făcut. Amândoi au rămas tăcuți în fața presei. Nu au existat declarații, nu au existat interviuri, nu au existat publicații explicative. Dar toată lumea a simțit-o. A existat o ruptură definitivă în aer, o ruptură care nu a lăsat loc de interpretare. Ceea ce a fost odată iubire era acum un câmp minat de emoții opuse. Iar publicul, cu așteptare, privea, neștiind dacă să se lamenteze sau să aplaude. Ibrahim, în zilele sale de reflecție, a început să pună la îndoială totul. Făcusem destul. Înțelesese cu adevărat de ce avea nevoie Mihre. Întrebările îl chinuiau dimineața de vreme, când nu mai erau camere de filmat sau martori. Pentru că în spatele furiei, ceea ce a rămas a fost rana. Și, deși nu ar fi recunoscut-o ușor, acea rană avea un nume și o față. Mihrel, la rândul său, a găsit alinare în cercul său apropiat. A primit mesaje de susținere, de fraternitate, de la oameni care au înțeles că a făcut un pas curajos. Pentru că a renunța nu înseamnă întotdeauna a renunța, uneori este cel mai puternic act de iubire de sine. Și deși tristețea încă persista în colțurile inimii ei, exista și un nou sentiment de libertate. Pe măsură ce zilele treceau, apele începeau să se calmeze. Presa a găsit noi ținte, zvonurile s-au stins, iar atenția mass media s-a îndreptat către alte știri. Dar între Mihre și Ibrahim a rămas o tăcere densă, plină de lucruri care nu au fost niciodată spuse. O tăcere despre care poate doar timpul va spune dacă se transformă în iertare sau uitare. Cert este că acea mișcare a schimbat totul. Nu a fost un scandal, ci un strigăt pentru independență. Nu a fost o provocare, dar a fost un șoc. Pentru că uneori, un singur gest este suficient pentru a rescrie o întreagă poveste. Și când acel gest vine din suflet, nici cea mai intensă furie nu-i poate opri ecoul. Pascali